Salut din nou, astăzi facem a doua parte de Minecraft, din vila de Minecraft. După cum vedeți, am făcut eu podeaua că stăteam prea mult până o terminam. Bun, acum să-i dăm drumul. Să aranjăm camera un pic. Punem aici niște biblioteci. Niște cărți, de fapt, așa, să facem mai o bibliotecă aici, bun. Așa, bun, gata. Ce fac mai aici? Așa, să punem și niște chesturi, și un cuptor, și o masă de lucru. Ce să mai punem? Să punem și culoare, să facem covorul, să facem cu albastru. Punem și albastru ăsta. Punem și un pat, normal. Bun, punem aici patul. Nu punem două chesturi, punem un double chest. Ce n-ai mă să pun un double chest? De ce nu mă lasă să pun două chesturi? Ce s-a întâmplat? What the fuck? Le punem așa, asta-i. Nu știu ce naiba are. O să-mi facem și o bucătărie. De genul ăsta, bun. Bucătăria o să fie gen de pe aici. O să mai facem o cameră aici. Bun, a venit la fix aici. Am să-i fac și ușile. Va fi mai mică bucătăria asta, dar avem ce să facem, asta e. Să facem o masă mai întâi. Bine, o să fie o bucătărie mai mică, cam prea mică, dar asta e. Nu am ce să-i fac. Bun. Și o să punem și niște cuptoare. Bun. Și aici o să fie o ușă. Ups, am greșit intrarea. Bun, aici o să fie o ușă. Ușa, bun, uite ușa. Asta e dormitorul.
Să facem camerele așa să le deosebim. O să iasă mai șmecher așa. Și sus la etaj să facem o simplă cameră. O să aibă doar un design mai frumos. Aici. Bun. Așa. Bine, de crafting table o să punem o ușă, că m-a săturat. Așa. Tot caut ușa. Ce naiba. Ușa. Gata. Aici un hol. Și aici e camera de zi. Ce naiba. Bă, ăștia zombie, huși din casă. Să nu intră. Uși. Dispar, bă. Nu vreau zombie în casă. Gata, scăpai de ei, dar să lăsăm și dificultatea mică. What the fuck, e dificultatea la mare. Gata, am scăpat de zombie. Bun. Acum să facem camera de zi. O să facem aici un televizor. Bă, nu vrem niciun banc. Mă nervez cum tot apar astea cu modul. Bine. Cum să luăm niște... niște... Uite, să luminăm. Și să luăm și picturi să le punem. Unde sunt mă tablourile? Uite aici. Nu. Facă lume. Haide mă, frate, nimic bun. Gata, bun. Era bun cu pe mamă, ce mișto se vede. Așa, să facem și o canapea aici. Am făcut și masa. Haide mă, să te pun aici. Stai că nu facem dita mai mare. Bun, avem și o masă. Și cam asta a fost cu primul etaj al casei. Avem aici dormitorul. E frumos. Asta e camera de zi și aici avem bucătărie. Ei bine, acesta a fost și al doilea episod de Minecraft de astăzi.
Că după cum v-am spus în primul episod, astăzi o să fac vreo 3 episoade, că n-am postat deloc în ultimul timp. Și cam atât. Până la următorul episod. La revedere!